Coafură pentru evenimente. Hai să vă arăt cât de ușor îmi fac această coafură. Este simplu, rapid și chiar cred că toate avem acasă un ondulator. Am aici un ondulator foarte vechi, este de la Miria și l-am luat din Media Galaxy acum vreo 5 ani. Am dat atunci 50 de lei pe el, însă îmi place că este dimensiunea potrivită. Vă recomand să vă luați unul care și protejează părul și are învelișul acela ceramic. Nu mai știu exact ce diametru are, însă nu știu. Poate îl măsor cumva și vă pun în descriere. Așa că îl voi folosi pe acesta, l-am pus la încălzit. Ne pieptănăm rapid. Secționăm părul. Rulăm. Am ales de această dată să vă arăt cu ondulatorul pentru că sunt convinsă că aveți un ondulator acasă și este mult mai accesibil decât Dyson-ul. Da, mie îmi place să folosesc și în ultima perioadă am folosit doar Dyson-ul, nu am mai folosit ondulatorul deloc. Însă să știți că dacă folosiți ondulatorul va rezista mai mult coafura, evident, decât cu Dyson-ul și tot ce fac este să securizez cu aceste agrafe și continui așa tot părul cu secțiuni destul de subțiri, cam în, nu știu, 10 minute maxim voi fi gata cu secționarea lui și pusul pe agrafe. Dar aș vrea să vă spun ceva, dacă vă doriți un Dyson, un multi-styler, stay close to Drușca, pentru că am o surpriză foarte curând pentru voi, dar oricum voi anunța atunci, evident, însă mă gândesc serios să ofer un Dyson pentru că eu folosesc foarte mult, sunt dependentă de el și de obicei îl iau cu mine peste tot. Știu că este puțin mai scump și tocmai de asta îmi doresc să ajungă unul la o urmăritoare. Toate concursurile mele sunt oferite cu cel mai mare drag, să știți. Per total este foarte ușor, dar trebuie să ai și îndemânare. Să știți că eu am foarte multe prietene care parcă efectiv au două mâini pe stânga și tot timpul zic eu nu mă descurc nici cu ondulatorul, nici cu peria rotativă, cu nimic, nu-i de mine, mai bine merg la salon. Dar să știți că nu este deloc complicat, nu știu neapărat ceea ce fac eu pe aici prin spate, merg și eu intuitiv și încerc să mă pârlesc, dragă, să nu pârlesc gâtul sau mâinile, pur și simplu fac așa, nu știu cum arată la spate, nu țin cont de o direcție. Știți că în mod normal trebuie să faci jumătate de cap pe o parte și cealaltă pe cealaltă parte să se îmbine foarte frumos la spate. Dar nu este cazul meu. Eu am și o tunsoare specială pentru bucle, pentru că sunt obsedată efectiv de aceste coafuri, însă cu ondulatorul veți vedea că voi avea acel Hollywood glam cumva. O să vă placă foarte mult. Voi continua și mai puțin. Cred că mi-a undeva la 10 minute, v-am zis, chiar nu durează absolut deloc să faci asta. Cel mai important este să prinzi cu agrafe și să lași părul să se răcească. Deci dacă aveți timp să faceți asta, eu din păcate de cele mai multe ori sunt în întârziere sau sunt pe grabă când trebuie să merg la un eveniment și astăzi am mai mult timp la dispoziție și chiar am zis hai să filmez, am promis și vreau să filmez. Deci, eu sunt una din acele persoane care întotdeauna și-a făcut acasă păr, machiaj, tot felul de lucruri din astea de beauty. Personal nu-mi place să merg la salon, nu știu de ce, poate și cred că multe femei au acolo momentul ăla de liniște când merg la salon. Întotdeauna am fost foarte comodă și mi-a plăcut să-mi fac aceste lucruri acasă, arăt cam așa, haos. Îmi pică o buclă pe aici îmi pică bucla asta, pentru că n-am prins-o bine. O mai prindem o dată. Și până stau eu așa puțin, o să vă arăt și ce produse folosesc, ce mă ajută pe mine atunci când vreau să-mi reziste coafura. Acum, cât stau eu așa, voi aplica un fixativ. Acesta este de la Vela. Să știți că este destul de ok ca și preț, undeva la 40-50 de lei. Îl găsiți pe Expert Beauty, are 500 de mililitri. Și voi aplica, puneți că, trebuie să pui. Când îmi fac părul cu Dyson, buclele, de obicei folosesc un spray texturizant și vă promit că vă vor rezista buclele mai mult, însă atenție, poate și usca părul și să pară că, nu știu, e îmbâxit. Stați că mi-a scăpat o buclă. V-am zis că nu fac eu perfect. Doar cine vine să mă caute în cap? să caute buclele, dragă, dacă le-am făcut bine sau nu. Bine, n-are nimic. Nu vă stresați prea mult. Bun.
O să stau și eu așa vreo 5 minuțele, deși pe aici văd că s-a răcit, nu am stat foarte mult. Ulterior voi folosi un fixativ. Ăsta este Extra Stronghold. Am primit un pachet de PR de la acest brand, Lorven se numește, și sunt produse pentru salon extraordinar de bune. Deci eu am rămas surprinsă cât de bine ține acest fixativ. Hai să desfacem părul. De data asta eu nu am stat foarte mult, deși sunt cu timp. Au! Și arătăm cam așa în acest moment. Pentru că ieri mi-am spălat părul, voi folosi această pudră. Este un cleaning powder. Trebuie totuși să avem grijă cu ea pentru că rămân reziduri albe și trebuie să avem grijă puțin cu ea. Dar, în general, să știți că eu folosesc și pudră de volum și folosesc destul de multe produse pentru stilizare. Și acum tot ce fac este să-mi fac aici o cărare. Dacă cumva vă rămân reziduri albe de la pudrele astea, puteți să dați cu fionul și se vor duce, iar lucrul cel mai bun dacă dați cu fionul este că de la căldură cumva se va fixa acolo și veți avea mai mult volum. Voi tapa puțin. Eu am aici o oglindă și mă uit în ea. Voi folosi Extra Stronghold, acest fixativ. Și lucrul final, o coafură foarte simplă și elegantă pe care vă puteți face acasă fără nici cea mai mică problemă. Chiar cred că aproape toate avem acasă un ondulator sau puteți folosi și placa de păr. Căutați mai multe tutoriale în care vedeți cum se întoarce cu placa de păr. Ambele variante funcționează, contează să așteptăm puțin să se răcească buclele și ulterior să folosim un fixativ mai puternic. Desigur că depinde și de firul vostru de păr, însă dacă vă ajută, încercați și un spray texturizant sau o pudră pentru volum. Sunt curioasă ce părere aveți de acest video, dacă v-a fost de ajutor. Subscribe for more, follow me for more pentru mai multe tutoriale. Aștept să văd sugestiile voastre, ce produse folosiți voi. Pe mine mă găsiți pe absolut toate canalele, toate rețelele de socializare sub numele de Guess What? Drușca. Bine, v-am pupat!